am senzația aia. Greață. Dureri în abdomen. Ați fost mereu sănătos. Ce e cu dumneavoastră ultima vreme? De ce vă purtați ca o gravidă? Domnule Constantinescu, aveți o femeie. Cine ți-a spus asta? Sângele Constantinescu e nobil. Când ai relații cu o femeie, apare emblema familiei Constantinescu. Și vei avea o legătură cu prima femeie cu care ai avut relații, vei intra în rezonanță fiziologică. Mai simplu spus, poți simți ce simte acea femeie. Vă e rău, ceea ce înseamnă că acea fată nu se simte nici ea bine acum. Acum? Lina suferă așa de mult? Lina Șerban, ce faci acolo de atâta timp? Atâția oameni te așteaptă. Îmi pare rău, mai am de așteptat puțin. Bebelușilor, fiți puternici. Mama nu vă poate pierde. Doamnă director, stă acolo de atâta timp și nu iese. Zilele trecute a văzut-o cineva vomitând în bucătărie. Oare chiar e însărcinată? Exact. Fetele astea de la țară sunt cele mai indecente. Ca să rămână în oraș, sunt în stare de orice. Nu trebuia să o lăsați să scape nepedepsită. Grupul nostru, Constantinescu, este lider mondial. Dacă se încurcă cu clienții înăuntru și pătează reputația companiei, ce ne facem? Lina Șerban, compania suspectează serios că ai probleme cu moravurile. Îți ordon să deschizi ușa imediat. Altfel o să te concediezi. Nu. Spargeți ușa! Lina, mama te-a adus pe lume, dar nu are putere să te ajute. Dar măcar nu vreau să-ți fie o povară. Cât încă sunt lucidă, ascult-o pe mama. Nu-ți mai face griji pentru mine. Mamă, Alzheimer nu e o boală terminală. Nu renunța la tratament. Când mi se mărește salariul, vei fi salvată. Închid acum. E prea târziu.